Dragoș Dragalina, Daniel Negruț, Nae Ionut, Cătălin Bădăuță și Jean-Philippe Mendy. Așadar, de faptul că dinamoviștii au deschis foarte repede scorul în minutul 1. Minge către Matei, șuta lui Matei, bare gol! Centrare periculoasă și gol! Un pas, 2, șut, gol! Minge la Plenicianu, Plenicianu către Ghiceanu, Ghiceanu intră în careu, șutează, gol! Recentrare în careul botoșenean, recentrare și este gol. Da. Iată o fază periculoasă, Timao pentru 5-2. Ce fază frumoasă a făcut acolo.